Fața mea după ce m-a chinuit Cătă. Spatele plin de ventuze. Am uitat cât de dureros e. Salutare, sunt Cătălin de la FiziPro. Astăzi l-am avut data pentru noi. Data prima avut un șocurilor de spate și cu tracturi vechi, acumulate pe Supra Effort. L-am ajutat cu puțină terapie manuală, l-am chinuit așa cum place lui. Dorim multă baftă în continuare și vă așteptăm. Mersi, Cătă. Ne vedem în tura următoare la kinetoterapie. Vă salutăm cu drag. Weekend fine!